Grucić, în afară din Grucić, Pocrașiș, prin anunțuri nu găsesc nici altceva. Dar tu ești reporter, n-ai leafă, bun. Dar îți dau 200. Unde e? Să prindeți leafă și dăm în bărloc ca ursul și n-avem treabă. Dar așa, dacă trebuie de făcut. Continuăm cu politica, iarăși. Cine nu l-am discutat noi azi? Mai discutați, Tudor, Deliu, mai... Dodo, nu l-ați discutat azi. Nu cunoștem de Deliu, a fost Maia Sandu, din trecut. De Maia Sandu, a pus doi bărbați la Bricinci, și-a dus-o pe o doamnă, care e tot fără picior, și-a dus-o și doamna ce îi dă 20 de lei, ca așa e la taxi, până în locul ceala. Ieri mi-a povestit, Violeta știe de cine vorbesc, și îmi spune, deci că, dar ei i-au pus în buzunar și-au zis, când te duci acasă, să te uiți și să-mi da. Ei, dar se duce, discuie poarta asta, și când caută în buzunar, chiar să uite, 200 de lei. Eu m-am întrebat, tot zic, pentru ce ți-o dat asta? Chiar, că i-o dat și gazetă, cu Maia Sandu, deci ce, niște scriitori acolo, Maia Sandu, eu n-am văzut. Am văzut ziarul, dar am văzut cu ciornavel, ceva acolo, dar nu l-am deschis. Și eu zic, stai că aici poți și două sensuri. Una că ți-o dat ca ajutor, pur și simplu, dar a doilea ce ți-o spus ca să votezi Maia Sandu, nu mi-o spus, nu mi-o spus. Dar, deci cu toată lumea vorbește în Brăceni, că o să votezi pentru totul. Zic că n-a ascultat lumea ce e. Haideți să vă spun eu scurt, clar și cuprinzător. Da, scurt, clar și cuprinzător. Părerea mea despre Maia Sandu. Vă spun eu. Maia Sandu, pentru noi, pentru toți, la momentul actual, și când vorbesc pentru toți moldovenii, este o, în limba rusă este așa un cuvânt, находка. Și vă spun de ce. Fraților, mai bun specialist la momentul actual în domeniul relațiilor economice de creditare Republicii Moldova, și dumneavoastră o să fiți absolut toți de acord cu mine, că în afară, dacă chiar noi rezolvăm problema cu corupția, cu sistemul juridic și așa mai departe, noi fără credite performante să dezvoltăm țara asta, nu avem nicio șansă. Maia Sandu este persoana care într-adevăr poate să rezolve problema asta. Și vă mai spun încă ceva. Eu când aud prostia asta care o pune Dodon, că el n-are copii, că el n-are familie, că nu știu ce. Băi, fraților, dacă îmi se duce femeia și se călugărește la mănăstire, atunci ce înseamnă asta? Adică femeia respectivă devine sfântă, dragostea ei față de Dumnezeu este primită de toți ca o jertfă, și Maia Sandu, care la momentul actual practic se jertfește, adică tot face un gest, adică noi asta nu trebuie să primim numai de atât că el nu a avut norocul cum alte mii de femei în viața asta să aibă un copil, eu zic că asta o mare prostie. Deci noi întotdeauna la moldoveni facem o greșeală foarte mare. Alegem nirile după înălțimi, și înalt și frumos. Înțelegeți, nu? Adică, ei, dar și te-ai măritat cu urțenia asta, înțelegi? În loc să-ți iei un nire care să fie un tată bun, un soț bun, să câștigi bani, să fie atent cu soția, noi îl alegem înalt și frumos. Și politician să știe cu mulți copii și așa familist bun. Lăsați-vă în pașii că Elton John tot a fost familist până la 40 de ani și are două fete, dar după asta s-a măritat cu bărbat. Hai băi, lăsați-mă și pe mine cu șmecherile astea. Mâine pe mâine parcă îl văd și pe Dodon că se mărit cu cineva, înțelegi? Lăsați-mă și pe mine cu șmecherii de genul ăsta. Deci, fraților, eu vă spun încă o dată, din punct de vedere economic, ca businessman, eu mai bună persoană pentru Moldova la momentul actual, ca economist, eu nu văd. Eu cunoaște tot sistemul financiar internațional și cu asta basta. Eu nu degeaba am spus. Combinația dintre economie și hvatcă care o are, fiindcă ea este într-adevăr, e poate și este micuță, băi, dacă hvatcă ca femeie, cum am spus eu odată într-un film de a meu, băi, numai, cred că e mai rău ca nevastă, mi-a înțelegi? Deci, adică în sensul bun acum.
Stalin nu era josuț. Voi, fraților, eu vă spun, deci femeia asta are o hvatcă, că eu vă spun că așa cum o face ăsta usată, dar el întotdeauna îl face pista, pe, cum îl chema pe ceala, blin, este un erou de-a nostru național, din fabule noastre, din poveștile noastre, știi, al desfarmă piatră, strâmb lemni și așa mai departe, știi, și usată tot o face un fel de făt frumos de ăsta, șmecher, puternic, el a să întoarcă, a să facă. Păi, fraților, nu merge asta, ce trebuie creier încă. Așa trebuie o leacă de creier și o leacă de hvatcă, băieți. Fără lege, până nu pui în capul mesă lege și nu mergi după lege, tu nu schimbi sistemul în țară, fraților. Poți să fii tu cât de șmecher. Fiindcă dacă tu ai să întorci situația în Moldova, nu datorită legii, dar datorită șmecheriei, pe urmă șmecheria asta o să lucrez împotriva ta. De ce eu vă spun că ca economist, eu socot că nu contează, câștigă ei alegerile, nu, băi, dar în Parlament e trebuie să ne merească cu o echipă cât mai bună. Sigur că, sincer să fiu, nu prevede o echipă ei băieți așa de puternici ca dânsa. Ce mai interesant, că și ești problemă, are și Renato Usată în echipa lui, tot nu văd băieți puternici. Ia că la Anastasie în echipă, eu văd vreo doi băieți puternici. De exemplu, același Slusar. Slusar, îmi cer scuză. Cineva, este un deputat care purta drapelul. Când se face asta? Și el omul e deputat. Și încă o dată, când am înțeles, vă rog. Când se făceau demonstrații, toate acestea, eu nu era văzut ceva, dar și el purta un drapel totdeauna. Uite, Valentin, eu îți dau un exemplu. Valentin, îți dau un exemplu. Numai la război, numai în timpul războiului, tu cunoști oamenii carismatici. De multe ori la război, oamenii care n-au fost și ne știi și până la război, nu știu de ce în timpul războiului ei devin cu totul alții. Și credeți-mă că eu știu de ce vorbesc asta. Înțelegeți? Așa și aici. Nu numai decât tu să fii cineva până nimeri în Parlament. Contează ce faci tu în Parlament. Eu întotdeauna am văzut la Slusar nu numai dorința de a face, dar totuși el a făcut ceva întotdeauna, înțelegeți? Mie asta îmi place la om, când omul nu numai vorbește, dar într-adevăr s-o străduit. Fiindcă voi doar țineți minte și cu Crolul și ala, mai multe chestii. Amu el s-a implicat în agricultura asta când toți îmblau numai cu șmecherii și cu variante, înțelegeți? Dacă faci o comparație între Chicu și Slusar, da, poate Chicu vorbește mai bine română. Slusar e mai competent ca Chicu. Decât Chicu, prim-ministru, mai gine pui pe Slusar. Eu vorbesc serios. Înțelegeți? Deci eu cred că se creează un gem mic la momentul actual. Eu sper că o să fie perioada asta suficient între președinție și alegerile parlamentare, ca totuși eu odată și odată să văd niște oameni serioși că apară în echipa asta, din businessmani, eu nu știu de unde. Și încă ceva, băi, ei n-au în Parlament nicio persoană care să prezinte diaspora. Băi, sunt o grămadă de băieți și în Italia și peste tot, care băi, o viață, care poate să facă ceva, a fost o viață pe la zarăbăci. Cum tu vrei să iaperi interesele diaspori când tu n-ai niciun parlamentar care a fost în diaspora, care măcar a lucrat 10-15 ani afară? Cum tu? Tu nici nu știi. Eu am să fac un film cu maică-mi și el să vă povestească și în josârii treci când te duci la ambasadă, de exemplu, la o ambasadă în străinătate, cum se comportă ambasadorul cu tine. Tu, persoană care vii după ajutor, e mai nu te calcă în picioare. De ce? Fiindcă nu există nimeni care să spună, băi, fraților, diaspora nu ne trimite 2 miliarde de dolari pe an. Voi aveți soviste, băi, ambasadorilor. Voi sunteți tâmpiți? Băi, ăștia trimit TVA-ul 20%, 400 de milioane le ies statul automat, frate. Cum vă comportați voi cu dânși? Nimeni. O îngrămădit în Parlament, învățători de limba română, o grămadă de juriști care în viața lor n-au lucrat juriști, fel de fel de artiști, fel de fel. Numai, nu oameni care într-adevăr cunosc ce se întâmplă în lumea asta. Cum se construiește o relație cu ambasada? Cum se construiește o relație de business între ambasadă și țările unde se află ambasada, cum se promovezi marfa de care se produce în Moldova. Sunt o sumedenie de puncte care nu se ocupă nimeni absolut. Tot merge pe varianta la plesneală. S-o trezătați, s-o spars roata, reparăm roata. S-o făcut asta, facem asta. Băi, niciun plan de acțiune, fraților.
Înțelegi? Deci asta înseamnă politicul de azi. Deci eu aștept, abia aștept că într-o bună zi am să văd că apar niște ciupești după ploaie, băi, să se percepe la asta. Aici are succes acolo. Aici s-a făcut business acolo. Mi-e tare, mi-a plăcut băieții care i-au adus Maia Sandu în guvernul ei. Da, băieți, și ei nu erau așa de potlogari ca ăștia și nu știu eu să se prezinte poate corect, că ăștia sunt șmecheri. Fiindcă tu nu poți să vii din America să te prezinți altfel. Ei s-au prezentat în stilul american. Eu am făcut asta, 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 eu am atâția bani, eu sunt gata să fac asta. Nu, moldovanul vrea să-i cânți în urechi, să-i faci complimente, să-i povestești despre biserică, să-i povestești despre familie, înțelegi? Asta vrea moldovanul. Aici e problema. Nu, el a venit, băi băiat, eu am 2 milioane de dolari. Eu am lucrat, eu am atâtea acțiuni în bancă, așa, eu am lucrat acolo, eu știu asta, eu știu asta. Băi, uite, eu la lucru, nu asta îmi trebuie. Și poți tu să faci? Nu-mi povesti tu nici câți copii ai și ce biserică mi-ești, mie asta vreau și ce nu mă interesează. Îndeopște, biserică, fraților, e o chestie intimă, ca voi să știți. Asta nu e chestie de risov, că să ieși la televizor cu crucea mână și zbați matănii. Crezi în Dumnezeu? Bravo, du-te la biserică și arată asta. După comportamentul tău din viață arată asta. Cum ai tu ciordești sute de milioane de dolari și tu îl faci credinciosul? Păi, noi suntem tâmpiți. Păi citește Biblia, frate. Înțelegeți? Deci asta e problema. Vă spun eu că aici atâta țârcă avem. Aici poți să faci multe ore. Am văzut în întâlnire că am privit tot așa careva interviuri la la alți curători a stajilor despre Maia Sandu din Ucraina am mai privit și fost președinte a Gruziei, tot așa spune că e un om care într-adevăr înțeleg. Și cum credeți că dacă spuneți că suntem în Uniunea Europeană și suntem în NATO, oricum deși eu e, a să rezolvi întrebarea asta cu Transnistria Cheus, ca să o rezolvi, e posibil așa dumneavoastră să facă, da? Fraților, eu nu sunt politician și comparativ cu politicienii, eu când ceva nu cunosc, eu spun nu știu. Dacă eu eram Igor Dodon, începem să storn acum ții apă la întrebarea ta, înțelegi? Dar deoarece eu nu sunt politician, eu ți-am să spun sincer, eu nu știu dacă eu o spot să facă, eu nu cunosc cum s-ar putea de rezolvat problema asta, de ce rămâne decât să mergem pe varianta, că posibil o să o rezolve. Dar că eu îmi dau seama că asta e o problemă foarte complicată, în care este implicată Rusia, care băieți, acolo e strașnic. Cu rușii nu spui mintea. Eu am lucrat în Rusia, eu cunosc oamenii ăștia. Cu dânșul nu spui mintea, nu te joci. Asta nu că eu mă vreau să-i fac pe dânșul mari și tari. Ei pur și simplu sunt nebuni. Dar cu nebunii ai mari probleme. Ei la capitolul ăsta sunt nebuni în sensul bun a cuvântului. Înțelegi că este nebun în sensul rău a cuvântului și nebun, adică agresiv, determinat, fără ca să oprească, înțelegeți? Asta înseamnă rus. Voi uitați-vă ce fac ei din Ucraina, în Donbass și așa mai departe. Voi vreți așa catlete aici? Voi și glumiți sau și? Nu vă trebuie, fraților. Cu dânsul nu trebuie să spui minte. Cu dânsul trebuie să rezolvi problemele foarte amiabil. Trebuie să fie un diplomat foarte bun. Da, și cum numai așa, rusul din răutate nu înțelege. N-a pierdut poftim? Nimic. Poftim? Cum în ultimii 100 de ani n-au pierdut niciun teritoriu. Eu am spus asta, eu vă spun sincer, deci nu poți cu dânsul cu forța, nu rezolvi, băieți, nu rezolvi cu rusul cu forța. Aici vă greșiți, e pierdut tot fost sovietic, nu că n-au pierdut, e pierdut fost sovietic. Ce-a făcut? O pierdut toată influența asupra țării Varșavie și sovietic. Asta serios, e ca și serios vă spun. Plus tăți ăștia, eu pus ei pe Caucază, ei tot tăți îi pierd. Și de grab chiar de Armenia război, eu am trăit cu un băie în Azerbaidjan. Acolo s-a început război, ca să vă spun drept, s-a început acolo război din cauza la șeie. Azerbaidjan a început a vinde gaze, Turcia iar a stăsit gaze. Și a început a vinde în Europa în loc de Federația Rusă și Federația Rusă datorită la Armeniu, a început război cu Karabahul ca să oprească Azerbaidjanul și Turcia. Adică să fac conflictul. Armenia cu azerbaijanii de mult se luptă.
Noi îl cunoaștem de asta, dar conflictul ăsta era rășit, nici n-avea cum să pornească iarnă. Bogdan, asta trebuie să-i comandă, era rus să vină. Ascult, Bogdan, la momentul ăla... Armeni, pentru ODKB și la Azerbaijan, так и ca cum aș fi de союзник. Așa că e un business mare. Da, cu Transnistria deam e altceva. Transnistria s-a blocat, în primul rând. Ucraina, cât de asta e un stat, o armată, dar nu e ca la Mova Lepădătură. Și totuși sunt și etiul de ucrainienii, o dată voi la forțe americane, se mai patrulie din când în când statul lor, fiindcă Ucraina are dreptul să întoarcă apoi bombele atomice. Nu știu ce am auzit. Am privit un video din cauza la ce a fost încat teritoriul ucrainesc și Statele Unite, Marea Britanie și Federația Rusă, care adică Uniunea Sovietică, au spus că nimeni n-are să încalce teritoriul de Crim de a Federației Rusă. Și Donbass și Donetsk acolo e armata rusească și la fel cu Transnistria. Cu Transnistria, eu cred că dacă Maia Sandu, orice președinte care ar fi, dacă să aibă într-adevăr interes să dezgabere Moldova de, așa spunem, de boala asta, Transnistria, e asta nu este asta, e catare, nu știu. Și știți, dacă să aibă interes, eu cred că timp 2 ani îl rezolvă. Nu cred chiar așa ne rezolvă. Ei tot un asupra într-o blocadă, militare aici, ei n-au mulți. Asta într-a doilea rând. Militari n-au mulți. 1000 de militari luat chiloții pe băi dus acasă. Tehnica care au rămas aici, asta e tech fost sovietic, moldovenean. Nu-i transnistriană, nu-i rusască, tehnica asta e tech moldovenească. Uzinile care sunt aici, de-am vă spun din asta, eu am lucrat la bindieri și mama mea a lucrat la bindieri și la terasă. Uzinile sunt absolut distrus, duse la fier uzat. Gata, acolo că mai lucrează, așa îl țin lucru ca să-i plătească un salariu și să nu facă bun, să nu facă tipiș. În ziua azi, transnistrienii, azi vă spun, care critică președintele Transnistriei, care critică, cum, adică acțiunile lor, fac pușcării reale, fără niciun fel de jocuri, fără niciun fel de tăți care câteți la dubală. Și eu cred că realitatea de-a mai aproape, timpul ăsta... Fost vechi muntui. Fraților, avem 10 minute rămas, haideți fiecare să vorbim cantiere. Corect. Ok. Cine începe primul? Care începe primul? Igor, începeți. Poftim? Eu și eu primul, am început și eu primul să... Am înțeles. Eu început. Poftim? Prezentare. Spuneți dumneavoastră. Noi care suntem nidor de vocea și spun America, părerile. Noi de ce ne știm aici. Prastor, de vocea Americii, da? Prastor, eu am să încerc să fiu foarte succint în asta, în încheiere. Deci mi-a făcut plăcere, în primul rând, să vă cunosc. Deci să avem discuția asta. Sper că o să primească un filmuleț destul de interesant. Unu la mână. Și doi la mână, referitor la politicienii noștri, noi nu trebuie să uităm că politicienii noștri este fața adevărată a poporului nostru și odată cu schimbarea lor o să trebuiască să ne schimbăm și noi, că alte șanse noi nu avem să supraviețuim, să ne transformăm într-un stat civilizat și un stat viitor. Asta doi la mână. Trei la mână. Trebuie să începem să facem măcar ceea ce trebuie acum la maximum, adică să ieșim la vot și într-adevăr să facem tot posibilul ca să scăpăm de așa numitul personal mioritic domnul Igor Nicolaevici Dodon. Plus o să trebuiască să facem tot posibilul și asta este încă mai important, să scăpăm de așa personaje mioritici cum este Partidul Socialiștilor, care în principiu nu are niciun viitor, fiindcă noi știm foarte bine ce înseamnă socialism, tot bardacul, vreau să vă spun că în Europa acum tot e legat de partidele socialiste, ca voi știți, și Europa se duce la fund încet, încet. Da, anume de asta e legat. De ce, fraților, eu sper că poporul nostru are suficient putere, suficient credință să iasă la vot, să voteze cu oricare dintre aceștia trei, Renato Osatăi, Maria Sandu, Andrei Năstase, ca în turul 2 iarăși să dăm a doua lovitură
să ne unim toți fără fel de fel de șmecherii și să votăm cu persoana din partea democraților ca totuși să câștigem fața lui Dodon, ca pe urmă să avem drumurile deschise pentru parlamentare. Eu sper că asta o să se întâmple și eu personal discut și fac tot ce depinde de mine ca să conving oamenii, încerc diplomatic, logic, să duc explicații, deci fără agresivitate, fără acolo că tu ești așa, că tu ești prost, că nu înțelegi nici într-un caz. Eu încerc pur și simplu să explic ca oamenii să mă înțeleagă și cât mai mult să meargă la vot și totuși să nu voteze cu Dodon. Deci așa că sper să mai facem filmuleți, poate mult mai explicit, anume care schimbările care trebuie să fie și așa mai departe. Deci eu sunt gata să mă implic cum am implicat și până acum în schimbarea Moldovei. Fiindcă, fraților, eu am obosit. Eu am 25 de ani pe drumuri și eu, sincer, tare nu aș vrea să mă întorc nicăieri. Sincer vă spun. Eu vreau acasă, dar vreau, eu nu mor de foame, eu oricum n-am să mor de foame, la mine totul e bine. Dar eu vreau să mă mândresc cu Moldova, eu nu vreau să fie Moldova de azi, vorbele astea că suntem cei mai săracă din Europa, că suntem necărturari, că n-avem medicină, nu mai vreau. Eu vreau să fiu o țară totuși civilizată. Așa că, fraților, asta e. Altceva ce pot să spun decât baftă și mult noroc în toate. Așa că mai departe, completați și dumneavoastră. Victor, are ceva de spus? Da, și să vă spun. Bucuros că v-am văzut. Vă doresc succes și nu mai comentez de-am atât că ne întrebă și nici un ceas de vreme, dar am obosit să ascult că eu aud 3-4 nume de la conducerea noastră și eu sunt agresiv la lucrurile astea și eu aud de Chico, de Dea, știa încă vreo 3-4 denumiri de vietăți. Și eu când aud de dâns și eu sturbat, sincer vă spun. Dar eu ca să-l iubești, te gândești că animaluța ce e Chico. Doamne, Maica Domnul, nu e posibil așa ceva. Eu nu pot... De crocodimil, iau! Eu nu mă uit noutăți și unii ori ne dor, așa că noutățile le aflu de la oameni reali. Eu nu privesc televizorul din cauza la conducere și din cauza la atât prostie și la atât dezordine care se întâmplă la noi. Mine nu mă interesează și mine de asta mă obosește și tot îmi pare rău cum a spus și Domnul. Că trăiești așa și că nici nu știi. Că trăiești, că nu trăiești. Nici nu înțeleg nici ce se întâmplă. Tine, nu știi. M-am zăpășit și m-am plictisit, sincer. Eu tot vreau și sper să trăim. Tu ai fost în alții. Am fost. Și îmi pare rău că am venit că nu m-am mai putem duce înapoi. Dar am venit tot să-ți nu... frânge aici piciorul, să stai la iază. Altfel, cum așa pot interviu? Da. Oricum îmi place aici să trăiesc. Cunosc limba, pot vorbesc, înțeleg oamenii. Mă sunt liber. Nu mă sunt rob așa ca pe unde am fost. Că acolo, într-adevăr, te simțeai ca robul. Și nu rezistam. De asta și-am venit. Unde îi duce la orice vecin, oricineva... te pune la masă, nu ca acolo, cu scră o cafea și plătești tot, ai eu mie. Dar chiar e plăcut, dar chiar cât e de plăcut când te primești cineva și te pune la masă. Că da, e ghinea ca... Mai ales în perioada asta de sărăcie. Să dezvolte, să ne dăi ocupații, entuziasm, să ne pornească la fapte omenești, la ceva frumos, dar... Tiful ăsta și faci și ne stânge și ne împlă de stres și de credite și de dureri de cap. Și nici altceva nu se întâmplă. Înțelegi? Și poți mai comentezi. Asta trebuie să faci un live. De mult nu te-am auzit cum tot. Cum am văzut cum fac online? Deodată. Bun. Într-o lună atâtea subiecte, cu doamnă cu pușcărie, cu unele, aici trebuie o oră. Trebuie o oră și scurt. Placă și ele. Da. Numai decât. Și în rest, cum și-a fost. Un pas înainte și doi înapoi. Un pas înainte și doi înapoi. Trebuie să ne întorcem la lucru. Dar tu întoarci-te invers. Mă întorc ca rapă să mă duc cu doi înapoi în parte și la altă. Dar nu știu, că n-ai experimentat așa. Violeta, vrei să spui ceva încheiere? 20 de secunde. Sunt bucuroasă că am făcut cunoștință cu domnul Igor, cu
Victor Ninicu, că mie îmi place Mimi și Liluia, cum întotdeauna așa e revoltat. Știți? A făcut cunoștință. Da, și poți spui, a? Da, da, continuă. Și spunem că e foarte complicat de trăit la noi în țară și nu știu ce să știu. Dacă nu s-au unit vă câteva partide ăștia care merg mai ca lideri, merg înainte să unească ei toți împreună, dar nu să știu iar unul haitea, unul veștea și nu să știu niciodată nu să știu înțelegere în țară și ca să crească, să crească Moldova. Dar ei sunt și unul apă unul pe altul, așa și așa. Vă spun că Nesară a fost o emisiune tare interesantă, dacă a început Violeta Rudenco fără ochelari și până la urmă s-a pus și ochelari, știți că e o femeie înțeleaptă, până la urmă a vrut ceva interesant o să fie aici. Iată așa, parcă o tunat și ne-au adunat cinci reporteri așa mai cu desâla care mai... Cinci reporteri populari. Cinci reporteri populari. Da. Din popor în sensul. Din popor în sensul. Popor. De atât aș ne numim. Simpli și liberi. Cum a spus doamna Violeta, cer scuze. Câte partide? Cui dracu trebuie atâtea șeși acolo? Eu nu înțeleg. Când ce-i hrănim pe ăștia? Măcar hai, trebuie unul și cu 3-4 pamoșnici de să zic așa direct. Și gata, cui trebuie atâtea grupe de astea? Eu nu înțeleg. Și se ocupă blestemații ăștia acolo. 30 de secunde au rămas. Mulțumim tuturor. Victor Ninicu, Bogdan Zaporojan, Igor Cujbă. Cujbă. Mă temem să nu greșesc, zic mă rețet. Pune americanul, mai frumos. Da, americanul. Căutați pe Facebook, Violeta Rudenco și Valentin Borodache. Mulțumim tuturor, vă așteptăm în sară. Numai bine. Честно. Ауе. Succes. Baftă, baftă la toți. Mersi mult, băieți. Mulțumim. Mersi mult, fraților. Da, iată așa la urmă. Nu, că ați mai spus cuvântul ăsta, a spus...